Robi. Nu mi-am îmbunătățit timpul, dar mă simt bine. Bine că nu rupt-o. Hai că o să-l zic, bine. Ia ce bine arată fără. Nu, că nu a fost prinsă. Pune sus casca, Mihăiță. Bine că nu a călcat pe ea. O călcat pe ea, dar nu s-a rupt. Da? O călcat. Avea ornamente. Mișu! Acolo semnalizările. Cine nu monta? Ei, ține! Vine acum, vine acum. Da, ce bine arată fără. Arată.